Bună ziua, mă numesc Nicoara Bianca, sunt farmacist și astăzi am ales să discutăm puțin despre rolul aspirinei. În funcție de concentrație și doza terapeutică, aspirina poate avea diferite roluri. Atunci când vorbim de doza terapeutică de 75 de mg, respectiv 100 de mg, amintim aspenterul și aspirina cardio, având un rol puternic de fluidificare a sângelui, adică ajută sângele să circule mai ușor, împiedicând astfel formarea cheagurilor. La doza terapeutică de 500 de mg întâlnim aspirina clasică, aspirina tamponată și aspirina efervescentă. În această situație vorbim despre rolul ei antiinflamator, care ajută foarte mult în caz de răceală, durere și febră. Aspirina nu poate fi folosită însă de toată lumea. În cazul pacienților diagnosticați cu ulcer gastric duodenal, ea poate produce sângerări. Nici în cazul gastritelor nu este foarte indicată. Nu folosim aspirina nici în rândul copiilor cu vârste mai mici de 16 ani. Așadar, trimite acest videoclip părinților și rudelor care probabil o parte dintre ei deja o folosesc.